Numele ei înseamnă primăvară, dar viața ei e o iarnă fără sfârșit. Timp de 20 de ani și-a dat viața ei celorlalți, familiei, copiilor, soțului. După 20 de ani de visuri spulberate și dezamăgire, în cel mai greu moment, a înțeles că iarna din suflet o aduc oamenii cu inimi de gheață. Din suferință și sacrificiu s-a născut ambiția unui nou început. O viață nouă, ca o primăvară, pe care nimeni nu o mai vedea venind. Descoperă curajul de a renaște din 8 iulie, luni și marți, de la ora 20 la Happy.